Da, și continuăm această dimineață, avem discuția despre apicultură, la rubrica Întrebați și noi răspundem. Alături de noi în această dimineață, domnul Ion Maxim, director executiv al Asociației Apicultorilor din Republica Moldova. Bună dimineața, bine ați venit! Bună dimineața și bine m-am regăsit! Haideți să vedem ce întrebări au locuitorii municipiului Chișinău. Începem cu prima întrebare. Și așa e scumpă mierea. De ce este scumpă mierea? Mierea, iarăși, din care parte te uiți? Dacă din partea apicultorului, nici de cum nu este scump. Este ieftină. Este ieftină, foarte ieftină, mai ales în momentul de față. Avem o criză, și o criză nu numai în Republica Moldova, avem o criză, aș spune așa, europeană sau poate chiar și mondială. Chiar acum să discutam zilele astea niște rapoarte elaborate de către unele agenții care se ocupă cu, știți, mierea din Ucraina pleacă în Uniunea Europeană cu un euro, cu un dolar și 80 de cenți. Asta e angro. Asta este un preț foarte derizoriu. Pentru Moldova asta ar însemna, la moment se colectează mierea cu 24-25 de lei kilogramul. Ceea ce este mai mult de un euro. Da, mai mult de un euro, dar ea mai trebuie prelucrat, mai trebuie analiză. Care este prețul final al mierii până ajunge pe piață? Vorbesc de producere. 2 euro sau mai puțin? Prețul de cost al unui, asta este peste 2 euro. Peste 2 euro. Peste 2 euro. Da, vreau să trecem la următoarele întrebări și poate mai avem întrebări tangențiale cu prețul, dacă nu, la final revenim pe acest subiect. Colegi? Dacă este dureros atunci când este înțepat de o albină. Da, desigur, iarăși, ca fiecare este și dureros, este și uneori dacă te-a înțepat, când mai ales noi apicultorii când lucrăm, te-a înțepat sub, la unghii sau undeva aici, atunci clar că simți. Dar noi avem deja imunitate. Da, vom continua cu următoarea întrebare. De ce unii apicultori amestecă mierea cu zahăr? Haideți să vedem dacă este adevărat. Inițial. Nu este adevărat, dar vreau să fac o paranteză, fiindcă pădurii fără uscături nu este. Poate fi și așa ceva, fiindcă, dar în genere mulți confundă faptul ăsta, fiindcă mierea cristalizează. De ce mierea cristalizează? Este aici raportul dintre glucoză și fructoză. Mierea, din noi, la noi, Republica Moldova, nu cristalizează mierea de salcâm. În rest, cealaltă miere, după un tip oricare, oricum ea cristalizează. Și eu aș spune că mierea cristalizată este mult mai bună ca mierea de salcâm, deoarece conține foarte multe componente din diferite flori. Mierea de salcâm este monofloră. Și așa că lumea nu ar trebui să aibă frica asta de cristalele astea sau de substanța, adică mierea, în formă de cremă sau... Da, este... Domnule Maxim, cunoașteți persoane care au pus zahăr în miere? Direct spunem... Doar ați auzit? Doar am auzit, da. Și astfel stricăm calitatea mierii? Da, adică eu așa presupun că din vorbele care sunt și mai uneori te mai uiți prin... Hai să-mi spun așa, prin piața centrală. Așa. Și uneori ți-ai rușine ce vezi, ce vând. Dar el, și când mai dai două, trei întrebări, atești faptul că el nici nu este apicultor. Este pur și simplu un comerciant. Da, noi vom continua. Următoarea întrebare. Acum gestionăm de timp sau după anul timp, cum se iau, dar și iarna le hrănesc și vara trebuie să ai grijă. Cum gestionează timp? Cum îi înțeleg? Adică miezul acesta, cum să colaboreze cu ele? Iarna e perioada de hibernare. Da, iarna e perioada de hibernare. Practic, noi iarna nu ar trebui să intervenim, nu mai trebuie să le ascultăm ca medicul. Ascultăm dacă este zgomot, înseamnă că familia este viabilă. Dacă zgomotul este mărit, atunci înseamnă că sunt probleme. Ar trebui de deschis stupul și de verificat. Dar multe nu putem face iarna. Noi știm, pregăti familii sau hrănirea familiilor, la noi anul nou se începe, spunem altfel, se începe la 1 august. Noi pregătim albinele pentru iernare. Și atunci noi hrănim până în luna septembrie. Mai departe, este, se poate de hrănit, dar sunt niște pericole că o să obosim albinele și nu o să treacă iarna. Da, există și pericolul de supraponderare la albine? Vă întreb dacă ar consuma prea mult sau nu? Nu. Nu, nu ele, ele nu consumă, ele depozitează. Ele depozitează. Depozitează și-și fac. Asta e menirea lor, ele permanent trebuie să aibă rezervă. Dacă nu au rezervă, atunci ele sunt agitate, sunt agresive și poate să este pericolul să moară de foame. Am înțeles. Noi vom trece la următoarea întrebare. Da, ce trebuie să cunoști ca să devii apicultor? Da.
De unde ar trebui să începe? Acum cineva, un tânăr, care este poate pasionat, dar nu știe ce să facă. În primul rând, trebuie să cunoască dacă nu este alergic. Asta este prima și prima, fiindcă știți că putem să avem diferite șocuri din partea înțepăturilor. A doua întrebare este dacă el cu adevărat îi place această albină și ar trebui să studieze, să facă, noi avem școala profesională la Bubuieci, care pregătește specialiști, avem și pentru adult și pentru copii după clasele 9. Apropo, acum merge înscrierea și îndemn toată populația ca să înscrie la școala profesională la Bubuieci, mai ales că ești chiar după clasa 9, și să studieze, să nu învețe apicultura de pe YouTube, să învețe apicultura de la un coleg care cunoaște cu certitudine sau de obligatoriu să facă o școală sau o instituție superioară de învățământ. Internetul nu ne ajută. Internetul ne ajută, dar este pericol mare că ne duce în eroare. Da, acum că am învățat, sau am aflat mai bine zis, cum să învățăm să devenim apicultori, să vedem ce curiozități mai au locuitorii municipiului Chișinău. Cum culege el roada de la albine? Adică cum merge procedura asta? Cum ia roada? Unde o pune? Ce face după aceea? Haideți să le luăm pe pași, dar da. Să încercăm să fim cât mai laconici pentru înțeles. A înțelege. Roada, în primul rând, trebuie să vedem, eu personal, la albinele mele, eu am magazii care se aplică asupra cuibului și deschizând cuibul, vezi, este acolo acumulată miere sau nu. După care se extrag magaziile, se elimină toate albinele, se duce în depozit. În depozitul de extragere, unde acolo, prin utilaje specializate, se extrage mierea. Vreau să spun că utilajele toate trebuie să fie din inox, să fie alimentare, și după care se depozitează în diferite recipiente de păstrare. Și pe urmă, în buteliere și analiză și la vânzare. Da, continuăm. Se teme de albinuțe sau nu se teme? Și de ce își pune căciulița aceea la cap ca să nu-l bâzii la ureche sau să-l muște? Și cât de mult iubește roada albinuțelor sale? Da, vreau să începem cu această frică. Știți apicultori care au frică de albine? Da, sunt. Știți, iarăși, trebuie de văzut în ce stare sau în ce dispoziție sunt albinele. Și asta depinde de mulți factori. Depinde de timpul de afară, depinde dacă au cules. Dacă n-au cules, știți, ele caut ceva. Și atunci pot să o încasez destul de bine. De asta, în unele cazuri, iată, chiar ieri am fost la Prisacă, ele au de lucru și pot să lucrez și fără mască, fără pălăria asta care îi spune. Dar dacă nu au de lucru și timpul este nourat, atunci este... Nu prea au dispoziția albinele? Nu, spunem, ele caută, sunt în căutare, n-au un cules, timpul presimt o ploaie sau ceva, o furtună, ceva. Și de atunci sunt mai agresivi. Și de atunci trebuie de protejat, ca să nu avem surprize. Avem și noi colegi care, la fel, când ne mai înnourați, sunt mai nervoși, au ceva în comun cu albinele. Se întâmplă. Noi să continuăm cu întrebările. Întrebarea ar fi care sunt... Deci nu pot să zic medicamentele sau dar care sunt remediile de a întreține albinele în starea sănătoasă și cumva să nu fie afectată de boli și alte infecții. Da, aici noi avem două metode, avem metoda chimică și metoda clasică. Sunt metode care cu substanțe volative, cu diferite putem să tratăm, dar noi acum, în ultimii ani, am trecut la acizi organici. Tratarea cu acizi organici, care nu lasă nicio urmă și este posibil de a trata între culesuri. Iată, asta este și aici se poate spus că facem și o apicultură organică. Dar ce înseamnă această tratare? Ce le oferi mai exact? Știți, noi avem un prieten, așa în ghilimele, îi spune Careanu Varouă, păduchile albinii, care el, dacă nu îl ții sub control, că nu îl putem elimina total, dar dacă nu îl menții sub control, el poate să nimicească familia. Plus la asta trebuie igiena, de respectat igiena numai decât, fiindcă pot să apară diferite, iarăși, contaminări și de asta. Și locația, unde este amplasat stupina. Să nu fie în preajmă multe, știți, gunoi sau ceva, unde ele ar putea să aducă sursa asta de infecții.
Sunt multe, multe condiții care trebuie foarte complexă ecuația. Foarte, foarte dificil. Sunt la final, pentru că am promis că revenim la acest subiect. Foarte scurt vreau să ne spuneți, ați menționat atunci că din punctul de vedere apicultorilor prețul este prea mic, din punctul de vedere deja a persoanelor am văzut că prețul pare a fi unul mare. Care este prețul la momentul actual mediu de piață și care ar fi prețul corect din punctul dumneavoastră de vedere? Prețul de corect ar fi prețul de 2-3 ani de zile în urmă, când a fost prețul la angură la salcâm era 110-117 lei, prețul la poliflor era 45-60 de lei, era la tei era 70-80 de lei. Asta înseamnă un adaus comercial dublu față de consumul pe care îl are un apicultor atunci când produce mierea? Nu chiar dublu, dar s-ar primi 30%, 30-35%. Un adaus normal comercial pe piață. Da. Vă mulțumesc mult pentru dialogul din această dimineață. Mulțumesc și eu și urez succes și solicit sau îndemn ca să consumi produsele autohtone de la producători autohtoni. Da, și să alegem miere de calitate, pentru că am aflat în această dimineață că marea majoritate a apicultorilor au grijă ca și albinele să fie sănătoasă și mierea să fie una naturală, pe când alții încearcă să profite prin tot felul de adausuri.